Salutare, Steli! Salutare! Uite, ne-am strâns aici cu trabantul ăsta frumoase. Zine, cine prezinți astăzi? Vă prezint un trabant 1-1, după denumirea lui. Un trabant care s-a fabricat la sfârșitul anilor 90, la începutul anilor 90 până la sfârșitul anilor 90, cu motor de Volkswagen Polo, în 4 timpi, schimbător de viteze la podea. Ok. Ca diferență între 601 și 1.1 fiind bările de plastic, da, diferite față de celelalte de la 601, și lămpile spate. Am înțeles. De unde pasiunea pentru trabant? Pasiunea a venit dintr-o joacă. Uh-huh. Am început recondiționarea unui 601 acum 8 ani de zile. Apoi, să zicem, s-a înfiripat și mai tare această pasiune datorită întâlnirilor și voi bune care se desfășoară la întâlnirile trabantiștilor prin toată țara. Uh-huh, uh-huh. Dar de ce trabant și nu altceva? O mașină care îmi place să o conduc, îmi place să merg la volanul ei, mă relaxează, ca să zic așa. Uh-huh, uh-huh. Până și anul trecut, ne plecând în afara țării la mare, am ales să merg cu acesta la mare la noi. Oh, super! Cum a fost drumul până acolo? Foarte ok. Da? Adică Pitești 2 mai, nu știu, vreo 500 de kilometri. Uh-huh. Sunt, am făcut 4 ore jumătate. Oh, super! Super! Peripeții ceva pe drum? Peripeții absolut nimic. Nici cu acesta, nici cu frățiorii, da, care mai sunt acasă. Dar peripeții n-ai ce peripeții să ai, decât ești foarte încântat când lumea te salută. Clar, asta vreau să te întreb, cum e lumea? Îți cum face semne că bravo, ok. Da. De sunt bine. Oameni care... Da, sunt și oameni care pur și simplu te să găsește, te șicaneze în trafic. Doar pentru simplu fapt că da, poate, că na, nu știu, trabant. Da, că ești cu trabantul, da. Vezi, doamne, da, cel puțin la 2 timp, că e afun, că... Dar, na, trebuie să trecem peste, nu luăm în seamă și mergem, uh-huh, mai departe. Clar asta. Zine, ce modificări ai adus tu la exterior? Sunt modificări sau el e original? La acest trabant, în afară de casetofon și boxele din interiorul lui, nu are absolut nicio modificare. Deci nu ai adus absolut nimic. Original 100%. Am înțeles. Modelul. El așa a luat mașina, restaurată sau cum a fost? S-a muncit un an jumătate. Ok. A fost desfăcută total, antifonată, reparat unde am avut probleme de tinichigerie, revopsit, interiorul iarăși curățat, aranjat. Culoarea originală, ei, asta a fost cu originală, da? Nu, el când l-am cumpărat a fost alb. Ok, da. Și această culoare este culoarea care s-a vopsit el original. Ah, bun, deci o culoare originală respectiv. În anii respectiv, culoarea, da, pentru, da, anul respectiv. Pentru anul ei respectiv. Deci, nu are absolut nicio modificare. Am înțeles. Pe viitor te gândești la, nu știu, modificări la aia sau nu ești genul să o păstrezi, nu, așa originală? Încă unul, 601, care este acasă, va rămâne original. Mai este un Warburg care este în curs de restaurare, care va rămâne și el original, dar am un 601 care ăla e total schimbat. Am înțeles. Ce modificări faci acolo? Ce de aliaj, uh-huh, închidere centralizată, oh, super, geamuri electrice, oh, scaune, deci, da, de caro. Uh-huh. Deci multe modificări acolo, da. Deci multe modificări acolo. Pentru la acela puse după modelul acesta, uh-huh, capota, lămpile după modelul acesta, deci sunt mai multe. Am înțeles. Și spune-ne un pic diferențele față de celelalte modele pe care o să le vedem noi. Care sunt la ăsta? Să înțeleg că ăsta e o altă variantă, ăsta e un alt model. Varianta aceasta de trabant s-a fabricat, așa cum am mai zis, un an de zile. Da. Ca diferență între acesta și celelalte, are mecanica față cu arcuri elicoidale. Ok. Celelalte au arc lameral. Da. Care e o singură foaie de arc pentru ambele roți. Ok, ok. Acesta are arcuri independente pentru fiecare roată.
Am înțeles. Și față și spate. La celelalte 601, arc elicoidal, găsim decât pe spate. Ah, ok, ok, am înțeles. La unele. La unele sunt arcurile lamerale. Și față și spate. Așa. Schimbătorul la podea. Clar, ăsta... găsim la celelalte. Bordul care are indicator de nivel la combustibil și temperatura apei. Și din plastic. La celelalte modele sunt bordurile din fier. Lămpile spate. Rezervorul care este în spate, sub mașină. Pe când la celelalte rezervorul găsim lângă motor. Oh, super. În față. Hai să mergem un pic la interior. Hai să vedem, hai să vedem interiorul. O să vin eu pe partea asta să-mi prezint un pic interiorul. Hai să vedem la interior. Uite, deja vedem diferențele față de celălalt. Da, casetofonul care am zis că nu are, n-are nicio treabă, nu este original. Și manșonul de la schimbător. Ok. În rest, bordul exact așa vine, dispus, și cu maneta de la ștergătoare, care asta e în plus față de 601, fiindcă nu mai schimbătorul aici la volan, care trebuie să muți. În rest, e același bord și acest indicator de benzină și apă în plus față de celălalt. 66.000 de kilometri, văd acolo. 66.000 de kilometri, da. Am înțeles. Deci motorul... Motorul merge destul de ok. N-a fost umblat la el, e motorul ei original. Hai să ne uităm și la motor. Hai să vedem un pic și motorul. Să vedem iarăși o diferență majoră față de celelalte. Ce motor avem aici? Acesta este un motor de 1100 de centimetri cubi, după Volkswagen Polo din 83-84. Ok. Cu cutia de viteză diferită față de celelalte. Bun. Destinată acestui motor. Avem aerotermă de căldură, care la cealaltă se face căldura din toba de foc. Care vine din față, la aceasta vine automat din răcirea motorului, fiind un motor în 4 timp răcit cu apă. Ok. Și calculatorașele care la celelalte nu există. Există unele sunt pe aprindere electronică, altele sunt direct aprinderea pe platii. Am înțeles. Ce părere ai despre motorul ăsta comparativ cu celelalte? În afara faptului că nu mai trebuie să-i faci amestec, merge direct cu combustibilul de la pompă și că este clar mai puternic. Normal. Așa. Nu are nicio chestie între unul și altul. Deci nu e unul mai bun, unul mai... Fiecare cu diferențele lor. Clar, asta clar. Dar fiind posesor și de 1.1 și de 601, cel mai frumos e cu 601, nu cu 1.1. Deci te încântă mai mult. Trabant. Asta e un Trabant mai trecut. Mai modificat, așa, da, mai trecut prin niște modificări. Nu mai din ce an e Trabantul ăsta? Nu știu dacă am menționat noi. Din 90. Mașina. 90, luna a 10-a. Am înțeles.